În acest video, site-ul Pescar Mehedințean o să vă prezinte modul de realizare al unei monturi cu plută pulisantă. Pentru a face această montură o să aveți nevoie în primul rând de niște opritoare cumpărate, cum sunt acestea. Astea sunt de cauciuc, iar astea sunt din ață. Sau, și mai bine, să vi le confecționați nodurile respective cu forțe proprii, folosind o bucățică de fir textil și un tubuleț. În acest scop chiar avem un video anterior în care prezentăm realizarea nodurilor opritoare. Așa. Pe lângă nodurile opritoare vă mai trebuie o agrafă simplă cu vârtej sau, și mai bine, niște agrafe speciale cu pastile de plastic în capăt care folosesc la atașarea plutei pe fir. Ok. Acum, să vă arătăm cum se face. O să începem cu nodurile opritoare, când și cum se folosesc. Dacă folosiți astfel de agrafe, pastile de plastic în capăt, montura este relativ simplă. Constă în tragerea unui opritor de cauciuc de pe chestia asta, care nu știu cum se numește. Trageți opritorul pe fir, puneți agrafa cu pastile de plastic în capăt, încă un opritor. Se vede, e foarte simplu, e o montură simplă, nu e nicio chestie, alunecă frumos, nu se blochează și asta, având gaura destul de mică, pastila având gaura destul de mică, niciodată nu va trece peste opritoare sau să se blocheze în ele. Așa. Una dintre problemele pe care le-am întâlnit la această montură este că opritoarele astea de cauciuc au prost obicei să alunece pe fir. Le pui într-o poziție și te trezești după o perioadă că se deplasează și atunci strică toată montura, în sensul că tu zici că pescuiești la adâncimea cu tare și de fapt pescuiești la o cu tot altă adâncime. Ca să stopați chestia asta, puteți încerca următoarea combinație. Deci, pe lângă opritorul de cauciuc, mai legați un nod opritor din ață pe fir. E simplu de făcut. Eu nu i-am mai tăiat capetele nodului ăstuia ca să-l vedeți. Încerc să fac totul cât de vizibil se poate. Vă dați seama că n-am o cameră performantă și mă străduiesc și eu. Deci după ce l-ați strâns, l-ați poziționat, nu știu ce, tăiați capetele cât de scurt. Și având combinația de nod opritor și opritor din cauciuc, sigur nu o să mai aveți probleme cu alunecarea ăstuia pe fir. Sau, și mai bine, dacă e să mă întrebați pe mine, puteți să renunțați la opritoarele de cauciuc și să folosiți doar opritoare din ață, și sus și jos. Eu chiar vă recomand varianta asta cu opritoare numai din ață, pentru că mi se pare simplă și eficientă. Așa, acum că ne-am lămurit cu vârtejele astea speciale, hai să vedem cum putem să-l fixăm pe fir pe celălalt care e vârtej obișnuit, adică acesta. Ce se întâmplă? Ăsta obișnuitul are gaura asta la capăt aici, la vârtej, destul de mare și din cauza asta câteodată se poate bloca în fir, în nod, pardon, sau poate trece peste. Și atunci vă recomand următoarea montură. Deci, nod opritor, pastile de plastic, biluță de plastic, pardon, vârtejul, biluță de plastic al nod opritor, bineînțeles. Capetele la nodul opritoare trebuie tăiate, da? Rolul biluțelor de plastic ăsta este o împiedică vârtejul să se blocheze în nod sau să treacă cumva peste nod. Deci asta e rolul lor. Nu că atrag pești sau nu știu ce fac ele acolo. Deci până acum sper că e clară treaba. Așa. Cum se pot folosi diferitele tipuri de vârteje. Ce plute se folosesc? Puteți folosi ori o plută Wagler obișnuită. Așa. Ori puteți folosi și plute fixe. Ca orice altă plută. Imediat o să vă arăt cum. Deci ori Wagler obișnuit, ori o plută fixă. Ce vreau să vă mai spun? Dacă observați că pluta Wagler, care o am eu aici, plută dreaptă cu bulb, poate fi pusă și direct pe fir
însă nu vă recomand ca să fixați pluta direct pe fir, pentru că e mai bună varianta asta cu agrafă, pentru că permite schimbarea rapidă a plutei. Dacă e cazul, nu vă convine, puteți să înlocuiți pluta, să puneți una mai mare, una mai mică. Pe când dacă puneți pluta direct pe fir, atunci trebuie să schimbați toată montura. De asta eu vă recomand varianta cu agrafă. Ok, acum să vă arăt cum să prinde pluta fixă pe fir. Pentru plutele fixe există niște adaptoare speciale, cum e ăsta care îl vedeți aici. Să îndepărtăm un pic. Așa. Deci, ăsta e un adaptor special pentru plută fixă. Există două modele, eu nu am văzut altele. Ori ăla, ori ăsta. Pur și simplu e compus dintr-o agrafă, un vârtej care la o capăt are un tub de silicon sau de cauciuc. Tubul ăsta are o gaură în care se introduce coada la plută și uite cum stă el acolo. La fel și în partea asta la altă, deci trebuie să fixăm un pic. Așa. Ia uitați. Sper că se vede. Ce vreau să vă zic. La fel, aceeași montură, deci nod opritor din ață, biluță de plastic, nod opritor din ață. Cum v-am zis înainte, rolul biluțelor de plastic este să împiedice ochetul vârtejului să treacă sau să se blocheze în sau peste acele noduri. Ok, acum că am lămurit și problema asta cu ce plută să folosim și cum, să trecem mai departe. Următorul pas, să zicem că rămânem pe pluta asta fixă care o vedeți aici, că nu mai desfac acum. Deci următorul pas este să fixați la capătul liniei un vârtej mic pe care îl puteți lega, de exemplu, folosind nodul unii sau ce nod doriți dumneavoastră. Așa. Destul de greu să fac videourile astea, să le fac și repede, să le fac și bine și să nu greșesc. Ok, am făcut nodul unii, am strâns. Nod foarte bun și rezistent. Tăiem excesul de fir. Așa. Vedeți? O să cam iasă din cadru, că splutele astea tare lungi și cadrul meu îngust. Ok, deci am făcut nodul unii. Urmează plumbajul. Plumbajul, după cum v-am zis, avem un articol pe site în legătură cu realizarea plumbajului la plutele, la diferite tipuri de plute. În orice caz, nu ne lungim, plumbajul poate fi ori grupat, așa, ori etalat pe fir, fiecare îl face cum îi convine și în funcție de ce urmărește să obțină de la montura respectivă. Singura chestie pe care pot să vă spun este că dacă folosiți un plumbaj etalat, să montați întotdeauna biluța cea mai grea acolo unde e curentul cel mai puternic. Aici aveți un exemplu de plumbaj concentrat într-un singur punct. Plumbajul ăsta este bun atunci când vreți ca momeala să coboare repede până pe fundul apei, să treacă rapid prin straturile de apă, ca să nu vă înhațe mărunțișul pe traseu, știu, oblezi sau babuși sau ce-or fi ele pe acolo și de ăștia mici. Ok. Deci, până acum am făcut ce se vede aici. Sper că se vede tot un cadru acolo. Observați, deci montura în sine nu e nimic, e destul de simplu, așa. Evident că aici o să vină la sfârșit fixat cârligul, care puteți să-l fixați tot în același mod folosind nodul unii sau pur și simplu puteți să faceți o buclă la capăt aici. Faceți o buclă mică. Așa.
Strângeți, dați de 2 ori, faceți nodul chirurgului, că... Bun. Ați făcut bucla. Să-i tăiem un pic capătul ăsta. Așa. Treceți bucla prin pochetul liber. După aia treceți cârligul prin buclă. Am folosit un cârlig supradimensionat, că să se vadă, că eu am ce am să se vadă, că am văzut multe filme din astea care nu prea se distinge nimic. Ok, strângeți, aranjați un pic aici chestia asta. Și asta e montura, o să o fac așa, o să o tot în 2 paci ca să intre tot în cadru. Sper că se observă. Bineînțeles, mustățile astea la fire trebuie tăiate la nodurile opritoare. Așa. Ce trebuie să mai știți despre această montură? Nodul de sus, din nodul de sus se reglează adâncimea la care veți pescui. Așa. Iar nodul de jos se reglează în așa fel încât atunci când aveți pește în drill și firul este întins, pluta să nu ajungă să se lovească de plumbii ăștia de aici. Observați? Pentru că ați văzut cum face când se zbate, pluta asta sare de zici că e pe arcuri. Și dacă tot se izbește de plumbii ăștia aici, până la urmă o să vi se spargă pluta. Nu știu dacă vă convine, că plutele sunt chiar destul de scumpe. Deci nodul de jos, ăsta e rolul lui, să reglați în așa fel încât pluta să nu se atingă de plumbii aia de acolo. De ultimul plumb, cel mai apropiat plumb. Cam asta e. Vă dorim fir întins, vizitați site-ul Pescar Mehedințean și nu uitați să vă abonați.